În dimineața asta toată familia merge la surf. Bun dia, Maria! Ok, ieșim cu toții la surfat. Yes! Pui masa, pule? Cine ți-a ambalat cadoul, Ari? Noi! Noi? Noi! Definește noi. Noi, eu! Mergem la petrecerea aia despre care vorbeam ieri. Ăsta este cadoul. Dar plouă rău, frate. Tati, deschide mașina! N-am cheile. Haide. Subscribe. When we look at our lives, 1,000,000 years from now, we'll know we lit the world up just like. Hai, iubiți. Pa, iubiților. Pa, Anuș. Are să șapcuța mea, te rog. Ia uitați-o și pe Maria. Aici am adus la prietenii noștri. Pa! Este ziua lui Darius, băiatul cel mic al lui Nic, prietenii noștri, și i-am adus ca să îl sărbătorească pe ăsta mic. And when we look at our lives, 1,000,000 years from now, we'll know we lit the world up just like that. Ce v-a stat aici? Uite, să vă rugați numai să pleci de aici. M-am hodihnit. Lavinia încă se mai hodihnește. Și nimic, trebuie să mă apuc de mâncare pentru că mi se strică carne. Ce faceți? Mâncare. Și mama ce face? Se hodihnește. Ok, cred că mă duc să o trezesc. Pentru că eu vreau să merg să mă duc în stată. Da, nu te trezești eu. Ok, mă duc. Du-te. E time-lapse? Nu. Ah. Poți să vorbești. Da, vreau să zic ceva, l-am uitat, stai. Nu că m-am obișnuit să vorbesc în fața camerei, ca și cum vorbesc cu oamenii care sunt acolo, care sunt la mine fiecare zi. Bravo. Și? Păi și nimic, n-am ce să zic. Ba da, pot să zic, astăzi am dormit 4 ore, m-am trezit de dimineață, m-am dus la surf, m-am întors. Ce-am întors? Am uitat. Clătite. Am încercat o rețetă nouă, clătite combinate cu cinnamon rolls, dar nu prea mi-a plăcut. Mi s-a făcut rău. Cum s-a părut? Bun, foarte bun. Eu am trecut. Am dus cu ele. Serios? Da. Da, gătesc foarte bine, știu, mersi. După m-am uitat la campionatul de surf și după m-am dus la plajă și am citit. Și de-abia m-am întors. Și acum mă duc să trezesc pe mama să mergem la ghețată. Mai. Dar ce faci cu cartofii aia, că n-ai nevoie de ei? De ce? Bagă-i înapoi, că ne încurcăm. De ce? Îi scoate vinetele, nu cartofi. Și dacă ar fi să scoți cartofi, trebuie mulți, nu 3 cartofi. 10, 12. Păi tai așa câțiva pe acolo. Fii serios de aceea, că nu poți să De ori ce? faci de cartofi, ori de vinete. Și. Nu există așa ceva. De ce să nu existe? Nu se face musaca combinată de vinete cu cartofi. N-am mâncat în viața mea așa ceva. Mă ajuți tu să o fac? Păi să te ajut, dar nu să ți-o fac. Aha. Tu vrei să te ajut cum m-ai ajutat la casă? Da. Așa vrei? Da. Bă, tai întâi mustățile, mă. De ce? Trebuie să o curezi toată. Ah.
Tata, s-a prins un pic, ce facem? O aruncăm și o luăm de la capăt. Dă-te, mă, de acolo. Dă-te din cadrul meu, de ce ai apărut? Nu pot să filmezi un film în casa asta liniștit. Stai că nu, că trebuie să le potrivesc, că se vadă și pisicile acolo în spate. Da, da. Cum mănâncă. Și eu acum mă întorc și zic: tată, ce facem, că le-am ars? Le aruncăm și le luăm de la capăt. Toate vinetele astea au fost stricate. Doar un bolișor ce mi-a rămas din 3 kg de vinete. S-au dus un strat de vinete, un strat de carne tocată cu ceapă călită. Face tătuțu. Nu. Stai puțin. Băi, stai mă că nu se pune așa, mă. Nu se pune așa. Pune-le înapoi acolo. Cum să le pun înapoi? Nu mai mi-e scârbă. Cum să... Ia, spune-mi tu, de cine ți-e cel mai mult dor pe planeta asta acum? Cine vrea să fie aici cu tine? Nevastă mea. Care? Mai tai și tu o roșie, să o pui aici? Eu? Da. De ce? Sau ți se pare că ai făcut prea multe? Nu, am făcut prea multe. Patată. Pa. Patată. Pa. Patată. Mai zi a patra oară. Și așa arată musacaua noastră. Noi o să mâncăm.